Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim a apărut cu o expresie sumbră în fața camerelor, ochii lui reflectând o furtună care se pregătea de ceva vreme. Evitase să vorbească timp de săptămâni întregi, păstrând tăcerea în timp ce zvonurile se înmulțeau ca focul. Totuși, de data aceasta, ceva în privirea lui arăta că răbdarea lui avea o limită. Cu voce fermă și fără ezitare, a rostit o frază care i-a lăsat cu gura căscată pe toți cei prezenți. Melissa Dengel va plăti pentru ceea ce a făcut. A fost o sentință mai mult decât o declarație, o promisiune încărcată de emoții profunde. Nimeni nu se aștepta la o reacție atât de intensă din partea actorului, cunoscut pentru natura sa calmă și capacitatea de a sta departe de scandaluri. Dar era ceva în această poveste care le atinsese profund. Speculațiile cu privire la ceea ce s-a întâmplat între el și Melissa Dengel au avut loc de mult timp, dar niciun mijloc de presă nu reușise să scoată adevărul la lumină. Totul s-a schimbat cu acele cuvinte, care au spart gheața și au aprins flacăra curiozității colective. Ce făcuse Melissa Dengel pentru a provoca un asemenea răspuns din partea Halil Ibrahim? Cei apropiați actorului susțin că ceea ce a trăit a fost mai mult decât o simplă trădare. Se vorbea despre manipulare, minciuni țesute cu grijă și o rețea de înșelăciune care se extinde dincolo de personal. Halil Ibrahim, mereu discret, îndurase în tăcere, sperând că lucrurile se vor rezolva fără a fi nevoit să se expună. Dar se pare că Melissa Dengel a mers prea departe. Se pare că a trecut de o linie pe care nici cea mai răbdătoare inimă nu o putea ierta. Rețelele de socializare au devenit virale imediat ce videoclipul cu citatul lui Halil Ibrahim a devenit viral. Mii de fani au început să speculeze, să-l apere și chiar să ceară dreptate pentru cele întâmplate. Teoriile au variat de la dureri devastatoare până la trădare profesională. Singurul lucru care era sigur era că Halil Ibrahim nu vorbea ușor, iar dacă se hotărâse să folosească acele cuvinte, era pentru că avea motive întemeiate. Calmul cu care a spus-o a făcut declarația și mai șocantă. Melissa Dengel, la rândul ei, nu a dat încă niciun răspuns public. Tăcerea lui a creat și mai multă tensiune, de parcă ar fi știut că orice cuvânt rostit ar putea reveni să-l bântuie. Unii apropiați actriței spun că este devastată și surprinsă de reacția lui Halil Ibrahim. Alții, însă, sugerează că știa exact ce face și că aparenta lui nevinovăție este doar o altă mască. Adevărul, așa cum se întâmplă adesea în aceste cazuri, pare a fi ascuns printre umbre și șoapte. Halil Ibrahim și-a continuat angajamentele profesionale, dar aparițiile sale publice au devenit mai rare. Când se arată, are o expresie îndepărtată, de parcă ar fi încă procesat tot ce s-a întâmplat. Fanii săi îl susțin necondiționat, trimițându-i mesaje de putere și dragoste. El, deși recunoscător, păstrează distanța. Este clar că se află într-o etapă de introspecție, căutând să închidă un capitol care l-a marcat profund. Cei care îl cunosc pe Halil Ibrahim încă de la începutul lui spun că nu l-au văzut niciodată atât de afectat. Nu este doar o rană la inimă, ci ceva mai profund, o dezamăgire care i-a afectat încrederea, felul său de a vedea lumea. Melissa Dengel nu a fost doar o figură trecătoare în viața sa. A reprezentat ceva mai mare, poate chiar un viitor care nu va mai fi. Asta face ca cuvintele lui să rezoneze mai puternic, pentru că în spatele lor se află durerea, dar și hotărârea. Presa, așa cum era de așteptat, a început să urmărească fiecare detaliu din trecutul celor doi. Fotografiile vechi, interviurile din trecut, gesturile și privirile sunt acum analizate cu lupa. Toată lumea vrea să găsească indiciul care dezvăluie ce s-a întâmplat cu adevărat. Dar Halil Ibrahim nu a mai vorbit. Acea singură propoziție atârna în aer,
ca o promisiune că adevărul va ieși la iveală, mai devreme sau mai târziu. Unii sugerează că această declarație nu este doar o modalitate de a se evaza, ci un anunț că Halil Ibrahim va lua măsuri. Nu neapărat legal, ci simbolic. Un fel de răzbunare elegantă, gândită cu răceală. Halil Ibrahim nu este unul care să strige sau să acționeze din furie. Stilul lui este mai liniștit, mai calculat. De aceea fraza lui sună mai mult ca o soartă pecetluită decât ca o amenințare trecătoare. Anturajul Melisei Dengel a început să se distanțeze, de parcă ar fi știut că furtuna care se apropie este inevitabilă. Actrița, cândva omniprezentă la evenimente și pe rețelele de socializare, a dispărut de pe radar. Aștepți ca apele să se calmeze? Sau poate că își pregătește apărarea, versiunea lui despre fapte? Între timp, tăcerea devine la fel de asurzitoare precum cuvintele lui Halil Ibrahim. O tăcere plină de tensiune, de întrebări fără răspuns. Povestea dintre Halil Ibrahim și Melisa Dengel ar fi putut fi una pe care publicul își amintește cu drag, dar acum se transformă într-o poveste despre trădare și răzbunare. Expresia Melisa Dengel va plăti pentru ceea ce a făcut se repetă ca un ecou în mintea celor care i-au urmat. Este corect? Este necesar? Fiecare are propria părere, dar adevărul este că atunci când cineva ca Halil Ibrahim decide să vorbească, este pentru că și-a atins limita. Și acum, toată lumea așteaptă următoarea mișcare. Melisa Dengel va fi cea care va rupe tăcerea? Sau Halil Ibrahim va dezvălui în cele din urmă ce l-a condus la o declarație atât de crudă și definitivă? Nimeni nu știe. Dar un lucru este cert, această poveste nu s-a încheiat încă, iar rezultatul promite să fie pe cât de șocant, pe atât de neașteptat. Pentru că atunci când cineva ca Halil Ibrahim spune că se va face dreptate, nu există nicio îndoială că se va face. Pascali